Ok, salutare și bine v-am găsit la un nou vlog de pe canalul meu. E bine, astăzi sunt pe bicicletă. Da. Și na, ce să zic. Mă duc la bunic. Ce pizda la măta. Așa. Deci, da. Mă la bunica mea. Și ce trebuie să iau ceva. Și am zis că n-am mai postat nimica de ceva vreme. Am făcut un live aseară. Și să vă anunț că astăzi mă duc la nuntă și nu fac livestream. Așa. Deci da, nu o să pot să filmez nimic astăzi. Doar asta acum până mă duc până mă duc la nuntă și după ce mă duc la nuntă fucking shit, acum te mâncă în pizdă să treci, futu-ți morții, mă. Și pe tine. Și pe tine. Ok, deci hai că ajungem la stradă și punem pauză. Ok. Am trecut de stradă. Am mai eu cu Drink Me. Vi l-am arăt imediat. Da. Am zis să fac un vlog, că, cum am spus, mă duc la nuntă. Și nu pot să fac live stream. Deci, da, hai că am ajuns la bunica mea și vorbim imediat. Bun, am revenit. Uitați tricou cu Drink Me. Da, extrem de fucking cald afară. Nu-mi stă părul deloc. Cred că o să merg așa, dar nu cred că se vede bine. Când am venit se vedea bine că... Oh, fuck, soarele, da. Da. Deci am vrut să fac vlogul ăsta ca să nu ziceți că n-am postat nimic. Și vreau să încep și niște vloguri pe canal. O să încerc să-l editez ca să lipesc toate părțile. Mă mai șterg puțin, că eu acum trebuie să pun și frână, trebuie să... Așa, deci mi-e cam greu pe bicicletă. Eu cred că e mai ușor, pe jos. Stați un pic. Curbă cu o mână în timp ce facem vlog. Stați un pic. Mare șmecherie aici. Nita. Na, bun. Deci, da. Și să vă anunț că nu fac nimic astăzi. De seară eu mă duc doar la petrecere, dar trebuie să mă duc să-mi caut cămașă și căcaturi și... Că bine, am fost să-mi caut cămașă și mi-am luat de ăștia. De ăștia. Papuci, șmecheri. I-ați văzut în prima parte când mi-am scos bicicleta. Am zis să o iau pe aici, să înconjur puțin orașul, ca să pot să filmez mai mult. 2 secunde. Așa. Era un cățel mic acolo. Fac groapă. Așa. Da, ajung iară pe principală. Deci... Să-mi bag picior, zice lumea că vorbesc singur acum. Dar da, haideți că am ajuns pe principală și să trec strada. Mai vorbim în fața blocului. Deci da, salut. No, bun. Ah, fuck, e cold. Așa foarte drept. Așa.
Deci, da, în care vorbesc puțin încet, că și ecou și dorm vecini și căcaturi. Și lumea și proastă. Deci, nu mai am despre ce să vorbesc, ai faza. Și, nu. Deci, cam atât a fost și cu vlogul de astăzi. O să fac mai multe vloguri, deci, da. Ne vedem data viitoare cu ori un livestream, ori un vlog din nou. Poate tot de pe bicicletă. Deci, da, salut!